Salut! Bine ai venit la un nou episod special creat pentru tine, elev curios de clasa a doua. Astăzi vom explora împreună lumea fascinantă a semnelor de punctuație, acele mici simboluri care fac ca textele să fie mai clare și mai ușor de înțeles. Azi te invit într-o aventură super distractivă printre semnele de punctuație. Vom descoperi împreună cum fiecare semn are un rol important și cum ne ajută să ne exprimăm mai bine gândurile și emoțiile. Dacă ești în clasa a doua, clipul ăsta e perfect pentru tine. Vei învăța nu doar ce înseamnă fiecare semn, ci și cum să le folosești corect în propozițiile tale. Hai să descoperim împreună cum ne ajută punctuația să înțelegem mai bine ce citim și ce scriem. Fără semnele de punctuație, textele ar fi greu de citit și ar putea crea confuzii. Încep cu cel mai simplu. Punctul. Este ca un semafor roșu pentru propoziții. Ne spune să ne oprim. Îl punem la finalul unei propoziții care spune ceva clar. Fără punct, nu am ști unde se termină o idee și începe alta. De exemplu, cartea este pe masă. Punctul ne arată că am terminat de spus ceva important. Punctul arată că am terminat de spus ceva. Simplu, nu? Următorul semn, virgula. Ea ne ajută să facem pauze scurte și să separăm ideile în propoziție. Virgula ne ajută să respirăm puțin când citim, să separăm cuvinte sau grupuri de cuvinte. Fără virgulă, totul ar fi greu de urmărit și am obosit repede. Uite un exemplu. Ana, Maria și Vlad merg la școală. Fiecare nume este separat de virgulă ca să știm exact cine merge la școală. Fără virgulă, propoziția ar fi greu de înțeles. Imaginați-vă să citiți o listă fără pauze. Ar fi un haos. Semnul întrebării, ăsta e pentru curioși. Îl folosim atunci când vrem să aflăm ceva sau să cerem o explicație. Îl folosim când vrem să punem o întrebare, ce faci? Sau unde este pisica? Fără semnul întrebării, nu am ști dacă cineva întreabă sau doar afirmă ceva. Vezi? La finalul fiecărei întrebări pun semnul întrebării. El ne ajută să recunoaștem întrebările dintr-un text. Semnul exclamării. Wow, ce energie are! Acest semn aduce viață și emoție în propozițiile noastre. Îl folosim când vrem să arătăm o emoție puternică, bucurie, surpriză sau chiar supărare. Exemplu, ura sau atenție. Cu semnul exclamării, cititorul simte exact ce simți și tu. Cu el, propoziția ta prinde viață. Fără acest semn, textele ar fi monotone și fără expresivitate. Mai avem și două puncte, tare utile. Ele ne ajută să introducem o listă, o explicație sau vorbele cuiva. Le folosim când urmează o listă sau când cineva vorbește. De exemplu, dacă vrei să arăți ce ai în ghiozdan, folosești două puncte. Exemplu, am nevoie de creion, caiet, radieră și ghilimelele. Ele sunt ca niște urechi care ascultă exact ce spune cineva. Le punem când scriem exact ce a spus cineva. Ghilimelele arată că acele cuvinte aparțin altcuiva, nu sunt ale noastre. De exemplu, mama a spus, mergem în parc. Astfel, cititorul știe că acea propoziție este spusă de mama. Dacă folosești corect semnele de punctuație, textele tale vor fi mai ușor de citit și toți îți vor înțelege ideile. Vei putea scrie compuneri, povești și mesaje clare, iar colegii și profesorii te vor aprecia. Acum, hai să recapitulăm rapid. Punctul încheie propoziția, virgula separă, semnul întrebării pune întrebări, semnul exclamării arată emoții, două puncte anunță ceva, iar ghilimelele redau vorbele cuiva. Bravo, ai fost grozav! Acum știi să folosești semnele de punctuație ca un adevărat scriitor. Nu uita să exersezi zilnic și să fii atent la fiecare semn atunci când citești sau scrii. Nu uita să folosești semnele de punctuație când scrii. Ele sunt prietenii tăi de nădejde pentru a transmite mesaje clare și frumoase. Ne vedem data viitoare cu un nou subiect interesant. Pa, pa! Până atunci, exersează și bucură-te de scris!